Alte câteva trenduri pe final pe care le văd sunt mai degrabă trenduri de digital generice, nelegate de o anumită platformă. Văd foarte mult crescând conținutul din zona asta de gaming. Gaming-ul ca fenomen social a crescut enorm în perioada de pandemie și cred că asta este unul dintre trendurile care se va păstra și după încheierea sau după ce se vor mai relaxa lucrurile legate de pandemie și mai cred că brandurile vor începe să se implice cu bugete consistente pentru a se asocia cu fenomenul de gaming. În timpul pandemiei s-au ținut concerte în anumite jocuri online, apar deja sponsorship-uri și product placement-uri în jocuri, vor fi companii sau branduri care vor contribui la producția de jocuri tocmai ca să fie plasați acolo cu elementele lor de pop culture. Deci cred că vom vedea asocieri din toate direcții, inclusiv jocuri lansate de branduri, poate, de ce nu, dar văd bugete de marketing serioase care să meargă în direcția asta. Privacy Wars, v-am povestit mai devreme puțin despre războiul ăsta dintre Google, Apple și Facebook. Fiecare joacă cu alte instrumente, cu alte arme în războiul ăsta. Fiecare încearcă să atragă cât mai multe bugete. Apple îi amenință pe competitori cu tăierea cookie-urilor sau cu tăierea colectării de date personale. Facebook are în mână WhatsApp, Instagram și niște alte instrumente. Google la fel lansează tot felul de instrumente și atrage atenția legilor antitrust. Da? La fel, toți trei împreună cu Amazon sunt într-un mini-război cu Uniunea Europeană, care o să aibă o concluzie în următoarele câteva luni. Vor trebui să accepte ceva impozitare și pe aici prin Europa. Dar acest termen de privacy wars are mai degrabă legătură cu cookie-urile care vor dispărea din Google Chrome. Ar fi trebuit să dispară în toamna anului acesta, dar s-a dat un nou termen pentru 2022, dacă nu mă înșel. În timp ce Apple pune presiune, la fel cu colectarea de date de pe toate device-urile. Cel mai probabil vor ajunge la un compromis care îi va face să supraviețuiască pe toți. Da? Probabil că Google Chrome va amâna decizia legată de third-party cookies până într-un moment în care se vor găsi soluții alternative de reclamă satisfăcătoare pentru majoritatea jucătorilor. Dar astea sunt elemente care vor influența brandurile. Ce puteți face ca să fiți protejați de zona asta de privacy wars este să vă asigurați că aveți mecanisme GDPR compliant în absolut toată compania și în același timp însă colectați cât de multe date proprii puteți. Este bine pentru sănătatea procesului vostru de marketing să aveți cât mai multe date proprii, în sisteme proprii, în DMP-uri, în Data Management Platforms sau în orice formă e GDPR compliant, atenție, și să depindeți cât mai puțin de datele voastre din conturile Google, din conturile Facebook și așa mai departe. Se vorbește deja la nivel global de un trend care se numește phygital și anume, chiar dacă începând de anul viitor ne așteptăm ca evenimentele și obiceiurile offline să revină la același nivel sau poate la un nivel mai scăzut, dar să revină în obișnuința noastră, noua normalitate include digitalizare ca standard la toate nivelurile. Adică și dacă vom avea festivaluri de muzică anul viitor, așteptarea consumatorilor va fi by default, automat, ca ele cumva, într-o formă sau alta, să fie transmise și online. Chiar dacă revenim la training-uri și la happening-uri fizice sau conferințe de presă, de exemplu fizice, că s-au făcut multe online în ultima perioadă, așteptarea consumatorilor este ca ele să fie disponibile și digital. Cred că asta este marea schimbare, cea mai mare schimbare pe care o lasă în urma această pandemie, și anume faptul că ne așteptăm ca totul sau cât mai multe dintre interacțiunile noastre offline să fie oglindite sau să aibă o posibilitate de a fi făcute și în online. Inclusiv până la
așteptările de interacțiune cu statul român sau cu instituțiile, de exemplu. Ultimele trenduri despre care vreau să vorbim sunt mai degrabă legate, de fapt e mai degrabă un singur trend, și anume acela că brandurile trebuie să fie mult, mult mai conectate la consumatori. Eu numesc acest trend Omnichannel 2.0 și anume că nu e vorba numai despre a atinge consumatorul din diverse touchpoint-uri, astfel încât interacțiunile să aibă sens, ci de a pune consumatorul 100% în centrul comunicării brandurilor. Practic, brandurile care vor să aibă succes anul viitor ar trebui ca unica lor întrebare pe care și-o pun de dimineață până seara este cum reușesc să satisfacă acest consumator. Ce așteptări are consumatorul ăsta de la mine dimineața când se trezește, la prânz, când lucrează să face pauza de masă, seara când consumă entertainment și așa mai departe. Acele branduri care vor reuși să-și mapeze toate acțiunile de marketing 100% în jurul vieții consumatorului, fie ea o viață desfășurată digital sau offline, acele branduri vor fi câștigătoare și cu cât consumatorii se simt mai validați și mai înțeleși de către branduri, cu atât relația cu brandurile este mai puternică. Inclusiv acest trend de social cause marketing, cred că brandurile cărora nu le este teamă să se implice în cauze sociale vor avea extrem de mult succes anul viitor. Am văzut anul acesta campanii făcute de branduri ca Nike, de exemplu, care s-au implicat în campania Black Lives Matter, branduri foarte mari care și-au retras publicitatea de pe Facebook pentru că Facebook propaga fake news sau incita la ură. Da? Toate aceste companii adună capital de imagine în fața consumatorilor în momentul în care se implică în tot felul de cauze sociale. Până în anii trecuți, brandurile evitau asocierea cauze sociale sau se asociau cu cauze sociale care le conveneau sau cu care dădea bine să se asocieze. Cred că din ce în ce mai mulți consumatori sunt din ce în ce mai buni BS detectors, ca să zic așa, și atunci brandurile n-au de ales și trebuie să se implice pe bune în anumite cauze. În fine, ultimul trend pe care îl dau este un non-trend și anume nu cred că inteligența artificială va schimba marketingul încă și nu cred că asta se va întâmpla nu doar în 2021, ci încă 2-3 ani de acum înainte. Inteligența artificială în marketing nu schimbă încă jocul 100%, pentru că inteligența artificială depinde de volume de date foarte mari și văd, cel puțin în România, piața asta pe care activăm cu toții, că brandurile au dificultăți foarte mari în zona de tracking, de colectare de date și de management de date. Și atâta timp cât managementul de date și de interacțiuni cu utilizatorii în mediul online este făcut prost, inteligența artificială funcționează pe sistemul garbage in, garbage out. Îi dai date incerte, puține, parțiale, îți livrează rezultate incerte, puține, slabe, parțiale. Da? Iar atunci când sistemele automate nu au date corecte, rezultatul poate să fie extrem de ciudat, ca să zic așa, sau avantajează sistemele, avantajează Google, avantajează Facebook și așa mai departe. Deci cred că zona asta de inteligență artificială nu e încă pentru masa brandurilor, nu e nici măcar pentru brandurile de la vârful piramidei. Este pentru brandurile gigant care își vor reuși la nivel global mai întâi să-și dezvolte sisteme de inteligență artificială și apoi le vor trimite în țări să fie folosite de branch-urile lor locale.